Să zic și eu. Bra! Și eu Grow Garden. Zic că e popular. Uitați-vă ce grădină am. Glumesc pur și simplu, nici prieten mi-a dat toate chestiile. Uitați-vă câți bani am acolo. 6 like-uri, să ai edit skin. Ce e skin? Cum iau? Nu mai... Bă, de ce merele mele strălucesc? What? Ce e ăla? Nu pot să-l iau. Trebuie să mă cațăr. Bun, m-am jucat acum și... Oh, e un Amber Lily. Mamă, câte chestii unde... Hai să punem, hai să vedem. How much is this worth? Cât o să-mi dea pe... 60.000? Ok. Hai că-l vin. Unde a plecat, om? Bun. Inventory, știi ce o să-mi vând? 170.000? Ce mai aveam? Hai să-mi fac și eu loc în inventarul ăsta. Toate chestiile astea aici. Perfect. Acum nu mai am un trandafir. Deci cred că watermelon dă mulți bani, așa că o să luăm bonus strawberry. Oh, mulțumesc. Bun, și acum face... Ce asta ce cu musca aia? Bun, hai să ne vindem inventoriul. Chiar acum. 25.000. Let's go! Uite, update 4 ore 52 de minute. Bine, frate. Și acum ce fac? Oh, hai coconut să luăm. Luăm coconut cât mai mult. Let's go! Coconut. Ops. Scuze că... Ce asta? Glimmering! Bun, nu e inventoriul. Ia. 10.000 pe coconut, așa. Hai să mergem la musca aia, pentru că nu știu ce... Asta e fairy. Magic... Ce îmi zice? What? Ce s-a întâmplat? Doamne. Dacă vreți să vedeți cum arată grădina de sus, păi arată așa. Oh my god! Na, știu, e foarte mare. Ia, vreau să iau bambu. Sau, am luat deja... Cum adică Amber? Amber? O să dai mai mulți bani sau cum? Hai să vedem. Cum? Amber. Da, știu. Cât costă? Costă 13.000. Cred că e prețul normal. Stai, am uitat de seeds. Vedem ce este pe shop chiar acum. Ok, hai să vedem. Să dea restoc în 30 secunde. O să numărăm până atunci. Avem daffodil. Hai să cumpărăm 2. Ce nu? Ok, avem cactus. Cumpărăm și de ăla. E bine, nu mai este nimica. Avem 20 secunde. 3, 2, 1. Și s-a dat, nu? Ok. Ce? Romanesco acid? What? Ok, nu știu ce e aia. Da, nimic. Uite, trebuia să iau mai mult, că acum nu mai este în stoc. Da, nu mai este nimica. Acum trebuie să... Și da, cam asta e tot ce fac în jocul ăsta. Adică, pur și simplu, iau și vând. Hai să plantăm cactusul. Uite, mă, cât... Bă, aproape că nu am unde să pun. A completat un quest. Uite, de unde fac quest-ul? What? Feed. Stai, trebuie să hrănesc? Are 16 ani, bro. Are mai mulți ani ca mine. Hai să ne cea 3, 2, 1. What? Stai că în copac. Dragon fruit. Mamă. Am ajuns. M-am teleportat. Hai. How much is this? Este 8.000. Ok, da. Ce, mă? Ce e asta? Bro, ce? Acope, uite, acum doar. Ce-s astea? What? Bro! Ce-s chestiile astea? De ce așa mare? Bun, hai să intrăm să vedem ce au. Bă, ce e asta, bro? Bun, hai să vedem ce... Nu am mai văzut chestia asta. What you întrebăm? Give me Răspunde la întrebări. Give you honey. Dar pentru ce trebuie? Honey in my store. Show me this shop. Hai să vedem. Ce trebuie să cumpărăm cu... Nu găsesc plante. Să poate... De unde găsesc plante? Ce e asta? Pot să-i trimit?
Collect. Luăm, not your garden. Bine. Nu o să mai fiu. Aici am aparent chestia asta care, nu știu, cred că ajută doar cu decorul. Look it up, you got a bonus coconut. Poți să colectez ăsta. Stai, nu pot să-l colectez. Hai, știi ce? O să iau mai multe chestii și o să le vin pe toate. Bun, luăm și coconut, luăm din nou, luăm mango. Să vedem. 3. Bun, vedem cât costă. Tu să mai vând 83 de... Asta e tot? Ok, nu înțeleg ce oamenii ăștia stau acolo, adică, uite, eu stau pe gard și... A fairy appeared somewhere. Dar ce m-a ajutat fairy? Hai să căutăm dacă ceva. Expand garden, nu. Mi-am cheltuit din greșeală banii pe prostia asta și de-aia am 60.000 acum. Uite pe fairy aici. Yo, fairy godmother? You know that fairies come... Who are you? Întrebăm. Bro, stai, așa. Tu ca fairy points. De când există așa ceva pe Grow Garden? Bro, nu înțeleg ce a vrut să zic așa că o să începem înapoi. Uite, bro, cum adică Empty se joacă 1 milion de oameni pe joc? Joc 1 milion de oameni pe joc. De ce am lag? Uite aici, uite o muscă asta aici. Twinkle Drill, come with me. Dar unde duci? Unde duci? Unde pleci? Bro. Unde a plecat? Unde a plecat zâna, bro? Bă, bun, hai să luăm un... Să ne urcăm... Nu, vreau să mă urc pe ăla, vreau pe ăla. Oh. Da, este interesant. Bă, dar de când m-am jucat Burning Bud Seed, Giant Peanut Seed, Elder Strawberry, Romanesque. Bun, nu era nimic. Să ne ducem înapoi. Să ne urcăm pe bambusul ăla. Ce e aia? Ce e asta? Nu, am căzut. Ia, ce e aia? Cred că e doar frunzele unui copac. Nu știu ce m-am. Bro, vreau cactus. Vreau cactus. Nu apple. Nu apple. Grape. Hai să luăm grape și ne vedem. Glimmering pepper, please. N-am niciun pepper. Bro, dă-te. Bun. Dem. I want to sell my inventory și ne dă 11.000. Cam asta a fost clipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Dacă mai vreți pe Grow Garden, să vă abonați la canal. Chiar dacă eu joc foarte pic. Și da, la revedere.